venitului robului său, Gabriel, cel mutat la neamului, cel adormit în nespoveditului, formă și fără de mare, Hristoase Dumnezeu! Dumnezeu să-l ierte. Nu e mai... Unchiule? Nu e mai bine? Nu e mai bine să filmezi? Vă dau eu. Nu, să le scot eu. Alex, e mașina cu boranele alea, da? Până în spate. Da, ok. Am zis să le filmezi. Haide sus! Ușor, nu ridicați prea mult. Oh, da. Crucea. Poți să stau să filmezi, nu? Și coșul într-o parte, coșul la stau cum avem. Coșul acolo, coșul la și câte o lumânărică. Luați patru lumânări să punem aici la coșurile sicriului, iar ceilalți care vreți să aprindeți afară și pentru pictură și pentru căldura asta. Și rugămintea este cei care vreți să intrați și închidem ușa ca să poată să țină un pic instalația asta de aer condiționat ca să putem să respirăm și noi. Adică vă hotărâți care unde rămâneți și câte o lumânărică și la coliță. Pe care primind Cel Sfântnicul Tău cel mai presus de cerul, suntem-o harul ca Sfântul Tău Duh. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Aleluia, aleluia, aleluia. Cela ce prin adevăr te răciuni, cu iubirea de oameni la tine,
acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Și rugătoare din neprimită către Dumnezeu, pe care le-ai născut născătoare de Dumnezeu nenumerită, și a credincioșilor mântuire. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale, și-a dat Sfinților, ascultațitorul vieții și ușa raiului, să aflu și el calea prin pocăință, eu sunt oaia cea pierdută. Cheamă-mă Mântuitorule și mă mântuiește. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi drepturile Tale. Și cu slavii Tale cele negrăite sunt, deși poronile păcatelor. Miluiește linirea Ta, Stăpâne, procurătește cu îndurarea Ta și moștenirea cea dorită Tăiește, facă-mi familiară și răzana Raiului. De aici îl scoate fără cu capacul de... Doamne, învață-ne pe noi în dreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul Tău și-l așează în rai unde cetele Sfinților, Doamne, și dreptii ca luminătorii strălucesc. Te adore micul robul Tău, odihnește-l, regându-i lui toate greșelile. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, că ai născut pe Dumnezeu, ușor spre mântuirea tuturor. Că ne-am omenit să aflăm mântuirea prin tine, și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu. Doamne, suflet rădăruitor, Duhului Tău, Gabriel, cel mutat la neamul lui și la dormit, Hristovului Domnule veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică Poate să vă umbră de asta un pic mai încolo pe alei.
10 de da. 9, 10. 10, 2, 9, da. Domnului să ne rugăm. Să ne rugăm pentru odihna sufletul adormitului robului lui Dumnezeu, Gabriele, cel mult al neamului cel adormit, și pentru ca să-i certe lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul unde drept și odihnesc mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui, de la Hristos împăratul cel fără de moarte. Și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului tău, Gabriel Hristos, Dumnezeule, știe slavă și Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fericită adormire veșnică, odihnă pe Doamne, sufletul adormitului robului tău, Gabriel, și fă lui Doamne veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. În veci de veci să fie pomenit Dumnezeu, să-L ierte. Dumnezeu să-l ierte. Ia mai ridicați pe Sfânta Pașă. Al Domnului este pământul și lumea. Lumea și toată strânsa. Să câtă memoria lui Gabriel Dumnezeu să ierte. Nu am nimic ca de dorit. Se pune o femeie care face are cu grijă în fiecare dimineață, că așa, e treaba ei. Dar, dumneavoastră, la vedeți că nu dar până atunci se mai fac pomeniri. Hai, faceți mâine.
La 3 luni, la 6 luni, la 9 luni și la an. Și din anii 9 până la 6 ani. Nu ne face aici, deci, ca îl puteți și voi informa. Ai întrebat? Nu, da. Nu, mulțumesc. Așa cum am notat, în memoria lui Gabriel, Dumnezeu să-l ierte. Nu am nimica de dorit, nimica da pe Gabriel, Dumnezeu să-l ierte. O fi decât vă mândra să iubim. Vai
¿Y cuando lo persona en los Gabriel? ¡Expediente! También me ha vuelto grande con Blanche. También me ha vuelto grande con Blanche. La que me dio una solución. Muchas flores de donde vaya su vida, hasta sus manos fuertes, hasta sus manos fuertes. Y pasamos por sabiendo que tu cuerpo nada más que quiera mi Gabriel. Después trato más o menos. Ahora sabiendo que tu cuerpo ahora basta yo soy un padre con aunque se da doble volumen, también es la dulce colación, yo te saludo y te pide. Yo no voy a llegar a vivir I'll show you the different of me. Walking the way is the mountain. What makes you keep you miss my
Mai Doamne, sunt acasă cu păcatul. Deschiați-mi inima arată inima mie și câte lângă mine. Doamne, chiar acum o bună vieții, mi-ai lăsat din tinereții. Dar am născut lumea mea, mai Doamne, mi-au dus brațul cu dulce, lacrimile să gândă că ne putea avea cel să-l stătească în viața, așa n-a putut să-mi așa n-a putut să-mi să nu fac cu mâna mea. Ce viață fără speranță, să nu mă viața. Dar în vedere vă spun, ăsta cu studiul, dacă să mă chimitim. Atunci când te tatul gata, plec la cama, plec la tata. Eu te fac la tine. Am putere să vorbesc, dar la cum să mulțumesc. M-am scăpat doar cu răzare și cu la bunătate. Mereu am fost lângă mine și s-a lăsat și mă mai am ieșit cu joie, azi Pentru că vreau să special pentru Dumnezeu și pentru noi, care nu vom fi frustrate, să rămân cu Dumnezeu.
el, care nu va uita niciodată să mă frumos. Dumnezeu să băgatul, înainte încearcă și cu mare plăcere pentru toată neamul. Doamne, ce facem pierdut, niciodată n-am trămut. Vai, că plece sufletul meu, când-o frățiul meu și noaptea somnul meu. Doamne, ce facem pierdut, nu mă dărneam să mă frățiul. Doamne, ce frățeam pierdut, prima de la respectare cu șartele, nu facă. Doamne, ce frățeam pierdut, mai niciodată n-o uite. Și să sus toată viața, Opul mai mică ușa ta, să-ți știu inima. Mă duc de pe ce-am făcut, nu cum fără spătă. S-a dus cu fratele meu, vai, la lumea Dumnezeu, cât de nopțile de zile, câte nopți și câte zile, vai, ce vă rog la numele auzi și pe mașina mea, eu cărbină cauzată, că ne-i se găsine s-a dus cu fratele meu, a secat sufletul meu. Atât cât m-am rugat și-mi ajute Dumnezeu,
că plângeau fratele. Ne există dimineața, nici marea, nici bunărea, nu vindecă la mână. M-am rugat la Dumnezeu și eu și păsatul meu pentru frățiul. S-a dus cu fratele meu, știi că nu mi-am pus și mă mulțea și ne inima se case și o să plângi viața cealaltă. Ce frăților, chiar bun, niciodată nu o să s-a dus cu fratele meu și plânge sufletul meu și plânge sufletul meu. Pe ce Doamne, Doamne, să supere să mânge mereu. O, să fac la fără, să se fac sufletul meu. Și fac toate viața, nu mai bugăm viața. Și fac toate și vișinii, nu mă dă fără cu rău, nu mă fălește. Că dă-mi pe mori,